Salutare tuturor, numesc Casu și bine vă regăsit la episodul 2 din seria mea de... din seria mea de Maps from Sub sau, mă rog, mape la subscriber, mape la... fan, de la băjeții care se uită la videoclipurile mele și dacă sunt și fete care se uită... Habar n-am, nu știu. Deci, salut Casu, eu sunt Denis Se Joacă și ți-am făcut o mapă specială pentru un nou special ca tine. Regul, nu ai voie cu Game Mode 1. Să mă dau pe pașnic. Nu știu cum. Aba da, sunt. Setează tu spawn point-ul dacă vrei. Nu știu cum. Spawn point, cred, așa? Ok. Nu știam. Nu sparge decât ce spun eu. Ai nevoie de keep inventory. Cred că așa se face, nu știu. Inventory true. Nu e asta, nu știu. Urmărește drumul roșu, distrează de maxim. Mulțumesc, Denis. O să cer să-i drumul roșu. Unul level 1 labirint. Sper că nu e un labirint de la mare și complicat, pentru că nu-mi plac alea. Acolo e eu. Serios. Ok, deci acolo e ușor să mă duc la stânga. Deși eu de obicei încep cu dreapta. Bravo că așa ai ajuns nicăieri. Ești un scump. Asta e merge. Facem așa. Ok, deci am greșit. Deci nu trebuie să găsesc nimic, pur și simplu o să mă duc pe aici. Ok. Niciun felicitări, nimic. Ok. Level 2, parcurs. Parcurs. Nu pi... Ok. Deci... Hai cam... Trebuia să pui și tu ceva pe... ok, nu o să spun nimic asta. Hai că ăsta-l fac din prima. Hai că ăsta e easy peasy, frate. E pe dracu. M-am înecat ca țiganul la mal. Mai aveam puțin și terminam. Hai să nu mai îmi dau eu... Hai mă... De ce? De ce trebuie să pic la ultimul? De fapt, practic era penultimul. Ce? Opa. Așa. Și. Ca asta trebuie să fiu atent aici, că am mai pățit eu trolluri de-astea. Cred. Ok. Damn, skills. Asta e Berder a crescut. Ok. Urmez încă drumul roșu. Și cred că am terminat. Level 3, găsește cufărul cu diamante. Și... asta e de la... n-am vrut. Ok, să punem loc. Ok, deci. O să încep cu dreapta pentru că ăsta din stânga. Știu că trebuie să faci așa. Și o să le încerc pe toate până găsesc cufărul. Și văd că nu e unul dintre astea. Hai că, cred că e unul de ăsta mic. Și să fie ăla de acolo, știi? Gen, serios. Ce e asta? Se scapete? Minecraft. You disgusting piece of shit. Mă. Sper că n-am dreptate. Ok, trebuie să sparg dreptate, că nu știu care e. Și trebuie să fac ceva de genul ăsta. Hai să pun la loc. Să intru aici. Ca și când nimic nu s-ar fi întâmplat. Deci, creează un târnăcop, o să ai nevoie. Okay. Un târnăcop. Deci a spus numai că un târnăcop. Asta e târnăcopul, da. N-a spus un X sau ce era, o sabie, nu? Da, o sabie, deci. Ești băiat deștept. Deci a spus decât un diamond. Uite, am putut face ceva. 5 metal, 4 ia, ferul și cărbune și fă un topor. Un topor. Așa fac șeful. Așa. Nu mai așteptăm să-și dea baking. Să se facă. Nu-mi plac challenge-urile astea, chiar dacă sunt ușoare. Puteai să-mi dai ceva mai greu, nu știu. Gen labirin mai greu sau un parcurs. Bine, nu cer neapărat parcurs greu, pentru că eu nu sunt bun la așa ceva. Nu știu, challenge-uri de-astea, habar n-am. Mape de la voi, nu știu, voi știți. Asta e că...
Cum o să creez eu un topor dacă nu am destule stick-uri? Serios. Mai trebuie un stick. That's a challenge. Deci mai trebuie un stick. De unde ar trebui eu să fac rost de acel stick? E bățul care mai lipsește. Lipsește un băț. A spus să nu sparg nimic fără să spune, deci... Poate e pe aici. Ce face asta? Sau poate... Poate a uitat tipul să-mi pună... Ok. Deci... Cum ar trebui să fac? Hai să-mi dau game mode 1. Pentru ce se întreabă de ce aveam game mode setat acolo și chiar dacă mi-a spus să nu fac asta. Păi mapa, din păcate, el nu a pus-o, știi, când o făcea și când a terminat-o, mi-a dat-o direct. Și el când mi-a dat mapa era de creativ. De-aia... Ok, gata, hai să facem topor. Gata, am făcut un topor. Yay! Taie un salcâm. Ăsta nu-i salcâm. Ăsta e. Nu. Poate e ceva. Să-l tai pe tot. Ok. Probabil ăsta e salcâm, nu știu, eu n-am Minecraft-ul română. Așa că nu știu. Nu știu. Am pus atâtea blocuri în plus pentru unul. Gata, am tăiat unul întreg. Am tăiat pe al mai mic. Pentru că sunt mai leneși. Ce mai e aici? Ce mai e aici? E ceva pe aici. Nu cred că e nimic. O să urmez drumul. Bravo că asta ai terminat mapa. Uite-te, ia să mă uite aici. Rundă bonus. Ok, aici. Îmi scrie numele, mersi. Asta chiar îmi plac. Și eu îmi scriam numele. Ocaso și vaca. Am avut puțin drop prin click să mă urta. Ocaso și vaca. De fapt nu trebuia să scrie aici by Ocaso, pentru că by înseamnă, știi, de Ocaso. Trebuia să scrie pentru Ocaso. Sau put. Da, mă rog. Runda bonus. Ok, hai să facem runda bonus. Stai așa. Bă, dacă pot să fac așa ceva. Nu! Nu muri, nu muri. Ok, then. Runda bonus nu a fost... Stai, asta spre jetuituri. Credeai că pic în capcană. Mirește gaura cu apă. Aia e acolo. Aia. Ok. Gata, ai terminat mapa. Ok, deci mulțumesc că m-ați vizat. Nu uitați să dați like, subscribe și desigur și la prieteni și dacă aveți mape să-mi dați și voi aveți Gmail-ul meu în descriere, contul meu de YouTube, contul meu de Skype, unde puteți să-mi lăsați mapele, sau mi le trimiteți direct pe Gmail sau pe e-mail, pentru că aveți și e-mail-ul și Gmail-ul în descriere down below, cum spun englezii. Da. Ce-au ales lume, baftă.